Astăzi a avut loc întronizarea preasfințitului părinte Emilian Crișanul ca episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului. Evenimentul a avut loc în Catedrala Istorică din Arad, la finalul Sfintei Liturghii săvârșite de un sobor de ierarhi ai bisericii noastre, sub protia al preasfințitului părinte Ioan, mitropolitul Banatului. Actul de confirmare semnat de preafericitul părinte patriarh Daniel a fost citit de preasfințitul părinte Timotei Pracoveanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Bucureștilor. Ca slujitor al Bisericii lui Hristos, în vrednicia de patriarh al Bisericii Ortodoxe Române, în temeiul prevederilor articolului 25 aliniatul 6 și articolului 133 aliniatul 2 din Statutul pentru Organizarea și Funcționarea Bisericii Ortodoxe Române, aducem la cunoștință că Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, în ședința de lucru din ziua de 4 iulie 2017, a ales în postul vacant de episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului pe preasfințitul părinte episcop vicar Emilian Vlad Nica de la Arhiepiscopia Râmnicului. În continuare, înalt preasfințitul părinte Ioan a oferit preasfințitului părinte Emilian Crișanul crucea și engolpionul, mantia și cârja arhierească. Apoi a fost oficiat un polihroniu. La al doilea altar din bisericile noastre este altarul neamului și al țării. De aceea, începând de astăzi, va trebui să fii și ca Marta și ca Maria. Să slujești și la altarul bisericii noastre, dar să slujești și la altarul neamului nostru românesc. Aș vrea să număresc un lucru și legat de personalitatea preasfințitului episcop Emilian Crișan. Aș zice că îndrăznesc să rememorez cele de la Sfântul Sinod, numirea care s-a dat, a portat-o și episcopul Andrei Magier. Părintele episcop vicar Emilian a fost chemat de către Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române la o nouă ascultare responsabilă, însoțită de bucuria slujirii aproapelui. Întronizarea preasfințitului părinte Emilian este o confirmare a muncii energice pe care a depus-o în cadrul Arhiepiscopiei Râmnicului. Preasfințitul părinte Emilian Crișanul a mulțumit membrilor Sfântului Sinod pentru alegerea în noua demnitate și a asigurat clerul și credincioșii arădeni de implicarea sa în activitatea misionară, culturală și filantropică a acestei eparhii. Iubirea față de Dumnezeu, ca răspuns al iubirii Lui față de mine, m-a făcut ca acum 28 de ani să-mi îndrept pașii spre Mănăstirea Neamț și astfel, prin viața mea închinată Lui, să-i răspund iubirii pe care am simțit că mi-a arătat-o. Acolo, în Duhul Sfinților Nemțeni, și sub îndrumarea părinților duhovnici, mi-am început drumul vieții monahale și totodată am avut bucuria primirii hirotoniei în treptele de erodiacon și romunah. Apoi, biserica m-a chemat la slujirea aceea de dascăl în teologie și ostenitor la centru eparhial din Iași și la facultatea de teologie, iar după 8 ani, Sfântul Sinod m-a chemat în slujirea arhierească în Arhiepiscopia Râmnicului, pentru a-i fi toiac bătrâneților celui pomenit și îndrăgit de către noi toți, în al preasfințitul Gherasim, arhiereu de vrednică pomenire. Această formare, de la Neamț, de la Iași, de la Râmnic, sper că îmi ajută să slujesc cu responsabilitate și cu dăruire aici, în Arhiepiscopia Aradului, împreună cu un al preasfințitul Timotei, împreună cu clerul, credincioșii, cu autoritățile, atât biserica, cât și poporul român. Preasfințitul părinte Timotei Prahoveanul a oferit preasfințitului părinte Emilian Crișanul o cruce de binecuvântare din partea întâi stătătorului bisericii noastre.
Preasfințitul Emilian Crișanul a fost ales episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului în cadrul ședinței de lucru a Sfântului Sinod din data de 4 iulie.